găsit tuturor! Astăzi o să vă vorbesc despre ce este și cum poți să deschizi al treilea ochi. În realitate, cel de-al treilea ochi este glanda pineală. Spiritual, el reprezintă viziunea noastră interioară și este considerat sediul sufletului. Acesta este situat în centrul geometric al craniului. El este un ochi interior mistic și esoteric, noțiuni întâlnite în mare parte la chakra în tradițiile spirituale estice și vestice. Al treilea ochi este o mare manifestare a puterilor psihice și a unei înțelegeri profunde. Vă ajută să vă folosiți intuiția într-un mod nou și mai mult. Posibilitățile sale sunt imense și fiecare persoană care deschide cel de-al treilea ochi poate conta pe schimbări pozitive în viața lor. Al treilea ochi ne oferă ocazia să privim dincolo de ceea ce este prezent fizic în acest moment. Datorită acestuia, este posibil să depășim ceea ce este banal și obișnuit. Deci, ce este al treilea ochi? Al treilea ochi este un concept derivat din metafizica hindusă și se referă la conceptul chakrei, numit ajna, situat pe frunte între sprâncene de culoare indigo și care prezintă o percepție extrasenzorială. El este o poartă către alte realități și un spațiu de conștientizare superioară. Al treilea ochi este o parte naturală a tuturor. Vă puteți gândi la acesta ca la un organ specific care constă în faptul că mintea și toate simțurile funcționează împreună ca un organ de simț mai mare și mai puternic. Partea sa centrală este glanda pineală. Al treilea ochi vă va permite să vedeți modele în viața voastră și în întreaga lume din jurul vostru. Puteți utiliza acest al șaselea simț în multe moduri diferite. De exemplu, pentru a înțelege conexiunile ascunse sau pentru a răspunde la întrebări care vă bântuie. Dacă vă întrebați cum să vă deschideți al treilea ochi, am vești proaste. În multe cazuri, aceasta nu este o sarcină ușoară. Necesită răbdare, timp și angajament. Cu toate acestea, dacă doriți cu adevărat să accesați o înțelepciune superioară, nimic nu ar trebui să vă împiedice. Probabil că veți găsi o provocare să vă stimulați al șaselea simț. Iată câteva exerciții dovedite sau strategii de acțiune extrem de eficiente. Iubiți tăcerea. Zgomotul interferează întotdeauna cu dezvoltarea abilităților interne. Dacă doriți să înregistrați progresul, trebuie să învățați să trăiți liniștit. Faceți-vă timp pentru liniște și singurătate obișnuite, dacă nu, chiar zilnice. 5-10 minute pe zi sunt suficiente. Meditația axată pe al treilea ochi. Indiferent de tehnica de meditație pe care o utilizați, aceasta poate ajuta foarte mult la stimularea glandei pineale. Concentrați-vă atenția asupra punctului dintre sprâncene și urmăriți ce se întâmplă. Lucrați cu respirația. Este un instrument excelent pe care îl puteți folosi în fiecare zi. Există multe tipuri de lucrări de respirație, deci trebuie să faceți mai multe cercetări. Practicați yoga. Acesta este un instrument spiritual puternic care ajută foarte mult la deschiderea celei de-a șasea chakre. Amintiți-vă că yoga ar trebui practicată în mod regulat și nu renunțați la yoga dacă începe să se simtă prea solicitant. Dezvoltați-vă creativitatea. Lăsați-vă imaginația să se elibereze și nu o limitați în niciun fel. În acest scop puteți deveni interesat de artă în toate manifestările sale. Arta este foarte utilă. Folosiți-vă bunul simț. Aceasta poate părea o recomandare ciudată, dar, de fapt, deschiderea celui de-al treilea ochi necesită o bază solidă. Trebuie să vă mențineți picioarele ferm pe pământ pentru a vă dezvolta intern. Amintiți-vă de asemenea că dezvoltarea ar trebui să fie treptată
și deliberată. Fii atent la visele tale. Acestea pot fi confuze, minunate și fricoșătoare, dar chiar dacă vă sunt plăcute, nu le ignorați. Le puteți folosi ca unul dintre instrumentele pentru a deschide al treilea ochi. Afirmații zilnice au un efect pozitiv asupra abilităților de rezolvare a problemelor și sporesc curajul necesar pentru a face față provocărilor complexe. Observă lumea, privește cu atenție și calm tot ce te înconjoară. Dacă este posibil, priviți stelele pe cerul nopții. Rămâneți sănătos. Ați putea lua în considerare chiar acupunctura sau presopunctura pentru a vă adăuga obiceiurile de sănătate. Folosiți o dietă adecvată. Mâncați doar alimente sănătoase. Mâncarea nedorită poate preveni efectiv deschiderea celui de-al treilea ochi. Acest lucru se datorează faptului că produsele nutriționale sunt extrem de importante pentru toate chakrele. Renunță la tot felul de stimulente, alcool, țigări și mai presus de toate droguri. Unii oameni recomandă utilizarea halucinogenilor, dar adevărul este că aceștia creează doar o iluzie de dezvoltare și dau naștere unor viziuni distorsionate și deci înșelătoare. Dacă vă dezvoltați corect, veți observa unele schimbări în viața voastră în timp. Veți începe să experimentați momente misterioase în care veți simți lucruri care nu sunt la îndemâna celor 5 simțuri cunoscute în mod obișnuit. Aceste momente pot fi copleșitoare, dar nu vă speriați. Iată simptomele prezente la deschiderea celui de-al treilea ochi. Presiunea crescând între sprincene este cel mai frecvent simptom. Poate fi doar un puls sau o senzație intensă că ceva se extinde în centrul frunții. Miopie prezice mai precis evenimentele viitoare. Se poate manifesta chiar și cu preziceri slabe și avertismente de pericol. Sensibilitatea la lumină. Acest lucru se datorează faptului că o persoană cu un al treilea ochi deschis privește lumea ușor diferit. Tot ceea ce ține de percepție este îmbunătățit. Transformarea spirituală. Ca persoană mai sincronizată cu universul, începi să simți schimbări în personalitatea ta. De cele mai multe ori se manifestă ca o pace mai mare, răbdare și o iubire simțită pentru tot și pentru toată lumea. Abilități supranaturale. Totul ține de talentele psihice. Nu vei începe să zbori ca Superman. Pentru persoanele cu un al treilea ochi activ, cele mai comune și cele mai cunoscute abilități sunt clar viziunea și telepatia. Dar atenție că există multe pericole asociate cu inactivitatea celui de-al treilea ochi. Unele pot părea inofensive și deseori sunt ignorate, în timp ce altele îți pot strica întreaga viață. Simptomele unui al treilea ochi blocat sunt probleme cu planificarea sau stabilirea obiectivelor, lipsa încrederii de sine, negarea faptelor, probleme cu absorbția informațiilor noi, niciun sens al activităților desfășurate, dificultăți în a vedea viitorul, lipsit de imaginație, căderea în paranoia sau diferite tipuri de obsesii, gândire limitată, fără minte deschisă, probleme cu somnul și dureri de cap. Orice ai face în viața ta, deblocarea celui de-al treilea ochi poate face minuni. Acest lucru se datorează faptului că vă permite să vă dezvoltați foarte eficient. Nu numai că veți începe să aveți mai mult succes, dar mai presus de toate veți înțelege în cele din urmă cum să realizați echilibrul și sentimentul de împlinire. Veți ieși de pe calea bătută pe care o parcurg majoritatea oamenilor. Aceasta este o valoare în sine. Cel de-al treilea ochi este situat pe chakra 6 și
este cumva numit al 6-lea simț. Această ceakră ne conectează corpul fizic cu intuiția noastră și astfel putem să primim diverse informații referitoare la ceea ce ne înconjoară. Dacă ai norocul să te fi născut cu o intuiție foarte bună, atunci ar trebui să știi că poți să ți-o dezvolți mai mult decât poate să o facă o persoană care o studiază ulterior. Iată acum cât de aproape sunteți de trezirea celui de-al 6-lea simț în funcție de semnul zodiacal. Dacă ești berbec, crede în primul tău sentiment și nu poți strica nimic. Vor apărea și vise profetice sau viziuni. Poți deveni un pionier priceput al lumilor invizibile. Dacă ești leu, adevărul, intuiția și înțelepciunea constau în cât de deschis, altruist și generos ești față de împrejurimile tale. Puterea mentală vă va pătrunde pe măsură ce vă aliniați în armonie cu întreaga lume. Dacă ești săgetător, ai un dar mental puternic, în special acei arcași care iubesc, stăpânirea celui de-al 6-lea simț pentru tine va fi o briză. Dacă ești taur, caută-ți forța mentală atunci când ești calm și relaxat. Vei fi uimit de câtă putere se află în tine. Dacă ești fecioară, natura analitică a fecioarei tinde să perturbe fluxul mental cu griji inutile. Renunță la griji și nu mai gândi prea mult. Dacă ești capricorn, ai tendința să ai încredere doar în ceea ce percepi cu simțurile tale comune. Deschideți-vă posibilitatea existenței puterii spirituale. Dacă sunteți gemeni, mulțumită deschiderii voastre, sunteți gata să învățați și să percepeți lucruri noi. S-ar putea să dea roade în tarot. Evitați, în schimb, evidențele spiritualiste. Dacă ești balanță, folosești al 6-lea simț mult mai mult decât îți dai seama. Dacă nu faci încă ghicire, este timpul să începi. Dacă ești vărsător, meditația, care te va ajuta să-ți separi gândurile de realitatea intuitivă, este un instrument puternic pentru accesarea abilităților tale spirituale. Dacă ești rac, sunteți în mod natural acordat la ceea ce se întâmplă cu cei dragi. Crede în sentimentele tale și lasă puterea ta spirituală să crească. Dacă ești scorpion, este important să ai o credință spirituală puternică sau un ghid pentru a profita la maxim de talentul tău bogat și natural. Dacă ești pești, ca un pește de apă, simți curenți emoționali și energici, ai talentul să devii un vindecător natural de cea mai înaltă ordine. Energia spirituală este în jurul nostru. Oamenii care o simt se spune că au un al 6-lea simț. Toată lumea are această abilitate, dar nu toată lumea știe cum să o folosească.